Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Acest episod o să fie unul mai diferit de restul, pentru că este un gameplay înregistrat de un prieten și nu de mine. Este editat în felul meu special. Sper să vă placă și acum să trecem la videoul propriu zis. Why are you running? Why are you... Killing spree for the red team! Expired! Reloading! Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left! Clear! Target down! Cover me! Blue team victory!